Într-un meniu de paște vegetarian sau rovegan, totul ține de imaginație. Nu există preparate pe care e musai să le facem de sărbători, ci se poate improviza, iar rezultatul este sănătos și nici nu cade greu la stomac. Puteți înlocui sarmalele cu un orez cu tofu, iar drobul cu pachetele de primăvară. Tăiem tofu cu bulețe, așa. Îl pregătim tofu cu... din soia. Tofu din soia, da, așa. Îl pregătim cu puțin ulei și turmeric. Aici avem pregătite ciupercile, da, care sunt făcute cu puțin usturoi, roșii acolo mai văd, roșii tocate cu bulețe și ceapă verde. Ceapă verde. Iar și orezul e cu legume, nu? Orezul este cu legume, morcov și ardei. Acum e bun de mâncat. Îi serviți. Este gustos și sănătos. Ce altceva mai putem face pentru Paște? Pachetele, nu? Pachetele de primăvară. Dar nu ce mai bine? Ne apucăm de pachetele? Ne apucăm de pachetele. Avem dovlecel, morcov, ardei gras, varză și roșii uscate. Peste care vom pune puțină sare. Și condiment secret. Așa, și vom pune și puțin chili. La fel de repede se pot pregăti și deserturile care nu conțin ouă, lapte sau făină. Avem aici un întreg meniu făcut așa, ad hoc, dar arată foarte bine și arată ca un meniu numai bun de sărbători. E colorat și foarte sănătos. Poți mânca și altfel de sărbători? Bineînțeles, se poate mânca și altfel, mai sănătos și mai ușor, dar asta nu înseamnă că suntem privați de anumite elemente nutritive necesare organismului. Mâncarea pregătită în felul acesta este o mâncare de sărbătoare, o sărbătoare sănătoasă, savuroasă și care necesită 30 de minute și nu 2-3 ore, cum se gătește clasic. Cu multe legume, fructe și semințe se poate alcătui un meniu de sărbătoare gustos și lejer. Dacă se mai adaugă și puțină imaginație, s-ar putea ca bucatele să-i atragă chiar și pe cei care nu își imaginează mesele fără carne.